Unii par a fi drăguți și aproape inocenți, în timp ce alții gravează teroare pură în inimile oamenilor. Cei mai importanți participanți în lupta pentru viitorul rasei umane, agenda și tacticile lor au fost expuse într-un final. Lent, dar sigur, lumea începe să accepte în mod condiționat existența extraterestrilor în realitatea noastră. Acum 50 de ani, oamenii mai degrabă se sinucideau decât să se confrunte cu posibilitatea ca Pământul să fie vizitat de extraterestri. Puterile politice au adoptat o politică de desensibilizare lentă în legătură cu prezența extraterestrilor, ca mai apoi, peste 50 de ani, să găsim ca accesorii fețe de extraterestri cenușii. Mai exact, cine sunt aceste ființe ce ne vizitează planeta și cu ce scop? De unde vin ei? Cum au ajuns aici? Mai presus de toate, sunt ei aici pentru a ajuta omenirea sau pentru a ne conduce precum o turmă de bovine spre tăiere? Înainte de a analiza grupurile extraterestre specifice, amintiți-vă că generalizările pe care le prezentăm nu se aplică neapărat și la nivelul individual al unei specii extraterestre, cu excepția cazului în care o specie împărtășește o conștiință colectivă, precum următoarele specii despre care vom discuta. Ar fi irațional să standardizăm motivele unei rase întregi de indivizi, așa cum ar fi irațional să prejudecăm toți oamenii ca fiind păcătoși sau să susținem că un individ al unei rase este rău sau leneș în funcție de culoarea pielii. În absența unei conștiințe colective, dacă vrem să judecăm un singur individ, ar trebui să ne luăm după criteriul după roade îl vom cunoaște. În scopul de a le judeca acțiunile, trebuie ca mai întâi să stabilim un standard de măsurare pentru a le putea determina acțiunile ca fiind bune sau rele. Ca ființe umane, standardul pe care îl susținem este viața, libertatea și fericirea individului, plasând valoarea individuală peste valoarea colectivului sau a grupului. În acest fel, putem ști dacă acțiunile unei entități sunt bune, dacă contribuie la fericirea și libertatea individului, sau rele, dacă nu ia în considerare individul, înslăvindu-l la cerințele întregului grup sau a voinței celui suprem. Originar din diverse locații pentru a forma o regiune din spațiu numită Alpha Draconis, acestea includ reptile care locuiesc în afara frecvenței de vibrație pe care noi o percepem, a patra dimensiune, planul astral, precum și reptile terestre evoluate care au scăpat de cataclismul ce a distrus dinozaurii. Extraterestri reptilieni. Draconienii sunt o rasă extraterestră de reptile ce provin din sistemul stelar Alpha Draconis. În general, draconienii sunt invadatori intergalactici care caută să se infiltreze în societățile altor forme de viață. Ei preferă să manipuleze societatea din spatele scenei și vor invada în mod deschis doar atunci când se vor simți amenințați de procesul tehnologic al prăzii lor. Este foarte posibil ca unii draconieni să lucreze ca și aliați cu reptilienii. Ambele tipuri de entități străine sunt capabile să utilizeze energiile psihice emise de creierul oamenilor atunci când au experiențe emoționale foarte intense, dar nu numai. Reptilienii din această dimensiune, cât și cei din a patra, se hrănesc cu frica și panica oamenilor.
Ei posedă de asemenea capacitatea de a-i face pe oameni confuzi, proiectându-le imagini mentale, făcându-se să pară umani, ca și în filmul Men in Black, în ochii victimei sau o pacifiere a memoriei oricăruia care încearcă să-i contraatace. Când draconienii prevăd că civilizația în care s-au infiltrat se apropie de un stadiu evolutiv în care capacitatea lor tehnologică poate subjuga reptilele, să ajungă la un compromis, ei lansează o flotă de invazie sub forma unui planetoid sau asteroid, care în fapt este o stație de bază sau chiar nava mamă. Unii oameni susțin că nava mamă a reptilienilor este ascunsă prin spatele unei comete, urmărindu-ne mișcările îndeaproape, utilizând câmpul gravitațional pentru a mișca planetoidul de-a lungul spațiului. De asemenea, corpul cometei acționează precum un scut stelar de impact care previne ca orice civilizație care încearcă să se apropie să nu o poată vedea fără să aibă aviz de la nava lor mamă. Cultul porții raiului a interpretat greșit cometa Hale-Bopp, crezând că aceasta este o flotă de invazie. În mijlocul invaziei, majoritatea populației de reptilieni de pe nava mamă se află într-o stare de hibernare. Planul reptilienilor este de a administra operațiunile zilnice ale navei și să mențină camerele de hibernare în așteptarea ordinului de invazie. Reptilienii de pe suprafața planetei continuă să asigure secretul existenței lor, să efectueze răpiri de diferite forme de viață de pe pământ și să monitorizeze progresele tehnologice ale pământenilor. De asemenea, ei introduc codul lor genetic reptilian în orice specie care le atrage atenția și vor să o manipuleze și inițiază un program de încrucișare genetică. Unele specii de cenușii umanoizi nordici au fost invadate și asimilate în acest mod. Pe Pământ, ei și-au stabilit o rețea de infiltrare umano-reptiliană în diferite domenii. În complexe industriale, militare, organisme guvernamentale, religii, OZN-uri, grupuri paranormale, etc. Acești hibrizi, unii fiind conștienți de instrucțiunile genetice reptiliene de control mental, interpretează rolurile lor subversive ca agenți reptilieni, stabilind un LED pentru nava mamă ca să știe unde să vină. Speciile reptiliene, ca și alte rase care au conștiință colectivă, comunică telepatic. Capacitatea lor telepatică avansată le permite să utilizeze energiile emise de creierul altor specii. Cel puțin una dintre rasele draconice posedă aripi lucioase care de cele mai multe ori au fost confundate cu glugi sau pelerine. Această rasă are în jur de aproximativ 2,5 metri înălțime, locuiesc în subteran și ies pe timp de noapte. Aceștia au fost etichetați drept oamenii molie, care este și sursa mitologiilor privind îngerii, demonii, vampirii și a altor ființe cu aripi. Fiind mai multe specii de reptile extraterestre, și agendele lor sunt diferite, dar majoritatea dintre ele se axează pe dominarea și exploatarea celorlalte rase extraterestre și a resurselor lor planetare. Ostilitatea lor vicioasă și încălcarea flagrantă a drepturilor individuale îi fac pe ei ca fiind inamici mortali pentru omenire. Reptilieni interdimensionali. Aceștia au reședința în afara spațiului sau dimensiunii noastre fizice. Sunt compuși dintr-o materie care vibrează la o frecvență care nu este în sincronizare cu simțurile pe care lumea noastră le poate percepe.
Sunt capabili să modifice frecvența de vibrație care separă lumea noastră de a lor, mai numită și a patra dimensiune, iar în zonele de teste nucleare au avut loc alterări în planul spațiu-timp. Unele grupuri de reptilieni interdimensionali sunt capabile de a intra în mod liber și să iasă din dimensiunea noastră prin intermediul portalurilor pe care le creează. Unele dintre aceste portaluri au fost sfâșiate de pulsul electromagnetic care acompaniază testele armelor nucleare. Aspectul reptilienilor interdimensionali și a vehiculelor din jurul site-urilor de testare nucleară susțin această premisă. De asemenea, este posibil ca reptilienii extraterestri să folosească fluxul de vibrație dimensională precum un mijloc de transport. Alte grupuri de ființe interdimensionale se află în imposibilitatea de a intra în lumea noastră atât de ușor, așa că trebuie să se bazeze pe agenții de dimensiunea a treia pentru a putea face vreo schimbare în această dimensiune. Cea mai mare amenințare de la ființele interdimensionale este nevoia lor de energii furnizate de răspunsurile emoționale umane și capacitatea lor de a manipula conștiința umană în mod sugestiv. Prin instrumente precum religia, naționalismul, rasismul, precum și alte condiții încărcate emoțional, ei sunt capabili să provoace omului stres, furie, vinovăție și, mai presus de toate, frica, să se angajeze într-o luptă împotriva semenilor săi, creând un cerc vicios chiar și mai puternic emoțional prin rezultatele tragice urmate conflictelor. Numărul tot mai mare de cazuri în care s-au tras prin școli, centre de îngrijire de zi și facilitățile poștale sunt rezultatul direct al foamei reptilienilor. Răspunsurile emoționale ajung la reptilieni orchestrate religios prin conflicte globale, utilizarea de droguri, perversiuni și orice tip de violență. Toate furnizează energia acestor vampiri energetici sau lipitori, cum vreți să le ziceți, în timpul sărbătorilor, servindu-se ca la bufet. Este timpul să-l închidem. Reptilienii terestriali. Acum 65 de milioane de ani, Pământul a fost lovit de un asteroid care a dus la dispariția majorității dinozaurilor vii din lume. Au fost totuși câteva specii care au scăpat de extincție, ascunzându-se în cavernele subterane și în labirinturile de sub suprafața Pământului. Imaginile prezentate sunt teoretizarea de către știință reprezentând unul dintre acești reptilieni ca și cum ar fi evoluat până în ziua de astăzi. Această creatură este izbitor de asemănătoare cu cele care au fost identificate în bazele subterane din New Mexico și din întreaga lume. Velociraptorul a primit atenție la nivel mondial cu succesul filmelor Jurassic Park. Acest dinozaur a fost capabil să comunice prin mijloace ultrasonice și posedă o abilitate telepatică. În cazul în care Velociraptorul a evoluat în subteran pentru ultimii 65 de milioane de ani, este de înțeles de ce în legendele oamenilor existau referințe la oameni dragon sau oameni șerpi. Rolul și agenda reptilienilor terestri în conspirația cosmică este aceea de a face numeroase dezbateri pe diferite subiecte. Cea mai întâlnită și controversată specie de extraterestri este cea a cenușiilor, numiți așa din cauza pielii lor de culoare gri. Există mai multe specii de cenușii care au interacționat cu omenirea de-a lungul istoriei. Cenușii împart câteva caracteristici comune, precum o conștiință colectivă, telepatia, tehnologie foarte avansată și incapacitatea de a simți emoțiile.
Cenușii Zeta Reticuli. Aceștia provin din Zeta Reticuli, un sistem stelar care se află în apropiere de constelația Orion. Au o înălțime cuprinsă între 90 și 110 cm. La fel ca și noi, ei au fost creați de un creator prin inginerie genetică. Ei nu au fost la fel de norocoși ca și noi, maestrul lor creându-i pentru a-i folosi ca sclavi. Le-a amestecat ADN-ul cu cel al cetaceelor în evoluție din Zeta Reticuli, fiind creați fără organe de reproducere. De asemenea, au fost creați și cu un sistem digestiv alterat pentru a-i face mai eficienți. Cenușii nu mai au un tract digestiv sau organe de reproducere datorită manipulării genetice ale maestrilor. Ei absorb nutrienți și elimină deșeurile prin piele. Această variație genetică este de foarte mare valoare pentru maestri, deoarece nevoia de alimente este una mică, așadar vor avea mai mult loc pe nava spațială. Acești sclavi sunt perfecți pentru a lucra într-un domeniu limitat, precum o navă spațială. Nutrienții de care au nevoie cenușii se găsesc în mari concentrații în membranele mucoase, acesta fiind motivul pentru care au fost mutilate numeroase bovine, chiar și oameni, dar într-o măsură mult mai mică. Pentru a mânca se scufundă în cuve pline cu nutrienți care sunt pline de secreții din părțile corpului uman sau animal. Cenușii se reproduc prin clonare. Deoarece ADN-ul lor se degradează după mai multe clonări, pentru ca specia lor să nu dispară, ei trebuie să-și altereze ADN-ul în mod constant. Până vor reuși să creeze o specie de cenușii care să aibă capacitatea de reproducere, ei vor continua să solicite surse externe de ADN pentru a-și menține specia în viață. Ei au fost responsabili pentru răpirea oamenilor și efectuarea experimentelor asupra organelor lor sexuale în scopul de a crea un fel de specie de cenușii reproducători. Încă din momentul înslăvirii lor, ei au fost la mila speciilor mult mai avansate tehnologic. Una dintre aceste specii a fost cea a reptilelor draconice. Reptilienii au cucerit Zeta Reticuli acum multe secole și au forțat să le devină sclavi. Ei au creat o rasă robotică de clone cenușii, luând capacitatea telepatică de la cenușii. Prin implantarea unor amplificatoare telepatice în creierul cenușiilor, erau capabili să conecteze creierul unui cenușiu într-un calculator central artificial. Aceasta a creat o conștiință colectivă, controlabilă, care poate fi monitorizată și controlată de conducătorii lor, reptilienii. Creierul mamă al cenușiilor, ce se află în sistemul nostru solar, este ceea ce sonda Phobos rusească a descoperit în 1989, ceea ce a condus la distrugerea sondei de către sistemul defensiv al cenușiilor. Există mai multe specii asemănătoare oamenilor care au interacționat cu noi. Acestea includ demonii, elohimii, pleiadisienii, venusienii, liranii, arcturienii, sirienii, cei din Orion și alții. Rasa noastră împărtășește o origine genetică comună cu multe din aceste specii. Au existat numeroase contacte fizice sau spirituale între oameni și aceste specii. Unii pretind a fi membri ai unei federații galactice, al cărei scop este de a proteja toată viața și vor să ne ajute să ajungem în următoarea eră. Dacă aceștia chiar sunt cine pretind a fi, vom culege roadele încrederii.
Dacă ei sunt doar o altă adunare de extraterestri ce vor să cotropească Pământul, atunci trebuie să fim pregătiți și pentru această posibilitate. Strămoșii noștri spun despre o rasă de nordici umană, strămoșii scandinavi, care au scăpat de potopul provocat de Elohimi, părăsind planeta. Acești nordici sunt probabil cei mai puternici aliați pe care omenirea îi poate avea în invazia reptiliană ce se apropie. Doar timpul ne va spune.